Nescafé Crema, pudră catifelată pentru un strat fin de cremă. Nescafé Crema, pentru dimineți catifelate. Nervocalmin Relaxare te ajută să îți menții calmul și buna dispoziție, atenuând stresul și nervozitatea. Stresul ia în sfârșit o pauză. Nervocalmin, tu controlezi zilele pline. Epuizarea poate apărea din două motive: supra-solicitare nervoasă și lipsă de energie. Ia Neomagni antiepuizare cu acțiune dublă. Magneziul este un suport excelent în caz de supra-solicitare nervoasă, iar ginseng și mate cresc semnificativ nivelul de energie. Cu Neomagni antiepuizare uiți de extenuare, astfel devii eficient și plin de energie. Neomagni antiepuizare. Revii la viață, revii în joc. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Mesaje de interes public.